episod de astăzi facem, n-avem voie să tocem. Adică eu să fac așa. Băi, să mă lăhănă, hai, da. Începem după asta, haide. Stăm de la clasic, n-avem chef pe bun. Cam mergeam pe postea, da. Interesant. Uitați noi un pic. Deci, numai un meci ce o să facem asta. Adică dintr un meci, nu mai avem voie să tăcem odată. Nu mai tăcem. Stai să vă auziți voi mai bine. Deci, dacă nu m-ați auzit, vă zic acum. Trebuie să vorbim tot meciul în continuu ca nebune, da, așa. Vorbim tot meciul ca nebune. Deci, avem aici un pistol, luăm pistolul, îi bagăm pe toți, luăm sabia în mână. Da. Mănânc, bel! Asta. Poate că e meu cu mama. De pe ei? Vine pe ei? Mă duc pe ei, fratelo, cu vitela de flash. Pei, că mă valor, fratele, am perilor. Pei, mă valor, ajutor! Hai, mam, sal, gol, full kill. Boa. Direct. Mult! Oh, hai, că putem! Hai, că putem! Le omorâm pe toți! Deci, hai de capul meu! Vai! Eu văd că mănânc. Mam, nici nu mai pot așa. Da. Dacă respiri așa, se spune că vorbesc. Cine ne-a pământ? Să casc. Oh, cine-i mă acum? Dai mine? Ai dat în mine? Fraiere, ai dat în mine. Deci, a dat în mine, fraiere, fugiți pe el! Pe el, fugiți! Nu mai am te... Hai! Hai! Îi sus! Moartea! A venit moartea! Pe el! Da! Poți să iau aici. Ce? E înapoi arma. Aha. Ce ne facem aici meseria? Vai, să cine oameni avem cum. Dăm pe ei? Da, pe ei! Hai! Viteză! Unde-s? Ia mă! Nu! M-am omorât! Vai de capul meu, vai! Dacă vreți să facem invers challenge-ul ăsta, adică stau asta mult, nu mult, că nu pot sta mult. Acum nu pot sta mult, că nu-s mult, dar totuși, dacă vreți să faceți challenge-ul ăsta ca mult, faceți ca mult, fraților! Faceți ca mult, dacă vreți, dați acolo like, un subscribe, gen, hai că putem pe noi. Adică nu putem. Am câștigat, Hai să vedem asta, așa. Hai să vedem, hai, hai, poți să te pise de ghefiță. Pistol! Nu mai pot, aude-ți eu aici în zonă.
Ce mă? Dunga. Suntem aici în Dunga și mi-a furat kilul postul. Băule! Am trecut de asta odată. Ba, de capul. Acum când am trecut nu s-a pus, da? Da? Nu s-a pus! Am 3 minute, vreau că murim. Îmi coneci. Am dat ce repede faci aici. Oh, țica, țica, oh, țica, țica, oh. Acum putem trece. Dacă vreți să facem mut challenge, eu fac. Fac să spuneți. Asta. Ce naiba? Deci, hai că până intrăm în meci, mai pornim să ceva. Când meci nebuneal vorbe de lup, hai. Și intrăm încet în meci. Să mai bun. Facem mult challenge. Dar eu să dați like. Acum, volumele nu vedem. Hai, pe el, că mi-a furat ceva, nu știu de mi-a furat ceva. Eu, cum ar, nu știu, mi-a furat ceva. Minute pe el, poliția! Hai, poliția, unde ajutor, poliția! Mai sus. Poliția! Poliția! Donald Trump! Dai cu coasta, nu pe posta, taie-l! Nu mai taie! Murim! Poliția! Mafia! Murim! Da, murim. Hai că m-am închis. Să-mi bag Pompanino! Dacă cântă meci, oare bine? Hai să cântăm! Oh, dați voi acolo un like, și un subscribe acolo, like, că eu mă joc la like, hai, lăsați mă, până mea non-stop, că este blocat. M-am blocat la Instagram, aoleu, vai. Sunt bloc la Instagram, i-am blocat pe hater, că știau ce mai zăceau, wow. Ceau, ce să-ți fac acolo, Denise? Bă, mulim sunt noi de aici, cum mă știu să iei de aici. Murim, sunt în jos. Cap la hater le-am dat și am murat la luna de moc. What the fuck, man? Poliția! Poliția, bei! Unde e poliția? Băi, unde fuge oțul? Oțul! Băi, oțul de acolo! Băi, oții! Am început să bea, mult! Băi, m-am părăsit din poliția! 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 Murim! Poliția! Vai, surță cu oamenii! Hai,
și nouă murim de resărătură. Mamă, deci o să respir. Mamă, ce mult. Moarte, bă! Bă, stai mă, doamnă. Ce mult? Alo, da, poliția! Poliția! Moartea! Moartea! Cine moartea? N-ai cont, mă, poliție, nu-i cont. Hackerul! Hackerul! Dacă cu pumnul am cătrat, nu! Oh my god! Oh my god! Oh my god, man! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Munim de oh my god! Nu știu să cum mă semeneu! Nu mă lasă că mă semeneu! Semeneu! Eu mă... Bă, tu ce că eu mă de toate nu eu mă numai! Nu că se te plăie, se te faci! Bă, bă! Înseamnă tidoni, e bebe pipani, bebe înseamnă munim de bebe! Avem coronavirus. Vis? Nu avem coronavirus. Avem coronavirus. Pe molo, legele, LOL! LOL, dă-i-a bu, dă-i-a cu, dă-i pete, tot. Aoleu, să bage mini, nu pot să crezi asta ceva. Ce cancer asta? Nu știu, nu are cea vitamina C-ul. Am unghii. Vino. Fraile, vino. Trebuie să vină frailul. Pedru! Nu-ți va doi Pedru! Dă-l-o, mai mulțas! Găul tău, bă! Capacul de 2 litri de țuică! Pedru! Am neunit. Se vedeu. Se vedeu. Întrebă din mintea mea. Oare pe ce iubesc? Eu iubesc totul. Eu iubesc totul. Bă, murim. Bă, murim. Murim. Hai, hei. Băi, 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 Ești fraier? Nu sunt fraier! Tu ești fraier! Tu ești fraier! Tu ești fraier! Nu sunt fraier! Tu ești fraier! Murim! E acolo mea mie murim! Tu-ți benadă! Bă, poliția! Murim poliția! Mam! Fugiți! Poliția! Fugiți! Fugiți! Murim poliția! Murim poliția! Bă, ascult poliția! Ajutat poliția! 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 Asta, palgi! Palgi pe grâu, poliția! Asta, bă! Când ne mai uiți? Nu! Poliția! Murit poliția! Poliția socială! Poliția de bolte! Poliția de dans! Poliția de bun! De buze! Ce buze? Bă, buze! Bă, buze! Asta, buze! Buze! Poliția de vorbe! De vorbe sociale! Am să te faci de meci! Murim! Vai de este unas! Vai! Mai dăm un meci la lup? Cred că atâta pe azi. Sau nu știu. Dăm 2 la lup. 2 lup. Mamă,
Pipiel? Nu pipiel. Lasă-mă pipiel, nu-mi place. Mama, la mult o să fie mai ușor. Dar acum la ăsta... Bate steaua mea. Bate capul meu. Se mi oaie. Deci, acum am dat la 2 lup, murim la 2 lup, este tot chinezul. Konnichiwa, chinezul! Chinezul, cu la. Doamne, hai că murim dacă... Băi, murim de viață, murim! Cine moare? Tu mori. Nu, tu mori. Lupul tu moare. Ce lupul, mă? Lupul, da-te băi, acolo, lupule! Chinezul, ai cum? Mamă, ce mi stai oaia aia? Băi, acolo, vede! Dau ce fac, ce nu fac? Murim! Băi, ce vezi că e aia? Bec! Murim! Învăț să aduncă. Stai cum? Vai, ce bine le dau! Vai! Le dau bine? Nu le dau bine! Nu putem cu laptic! Toc! Nu putem cu laptic! Toc! Lupule, ce dragă ești! Crezorcule! Doar, de dorcu! Tim! Fatim! Nu face tem! Nu face tem! Capul da! Doamne! Capul da! Capul mă farin aia de păiet aici! Să chinezoicu aici sunt! Chinezoicu! Capul de chinezoi! Faci YouTube la 2 ani! Chinezoicu, mă! Chinezoicu, mă! Hai, chinezoicu, mă! Ăsta e ursul polar! Bambandini! Mamandini, tacadini! Bagadini, ratadini! Toc! Tibi-gabi 2.0! Toc! Tibi-gabi 2.0! Sunt 0! Totul la 0! La 0! Yo! La 0! Yo! La 0! Yo! Pe la pero! Yo! La 0! Vede, ma funini! La 0! No, ma funini! Tu la 0! Yo! Totul 0! Poi yo! Bă! Mama, să moală pipireu farinul eu cât mai elegant. De fiecare slimbă, farinul mai mult din acela slimbă. De fiecare slimbă. Mai mult din acela slimbă. Yo, pe fiecare slimbă. Mai mult din acela slimbă. Bata mei face slimbă. Bate-le-ați bogații mei. Hai, bogații mei. Du-ți chinezul tău ca isită ajung. Chinezul. Pe fiecare limbă. Nu aceeași limbă. Gata, mă, să challenge-utează. A fost nebune. Ce să zic? Murim cu challenge-ul. Murim cu challenge de astea. Ce mai pot să zic eu? Eu sunt fericită, eu mă ce la zi bună. Dați voi acum un like. Vă ciupi voi, dați acum un like. Da. Hai, pa!